Coleta. Da. Și gen acum s-au sucit. Dar nu, dar unii fac invers. Pe mine de cu Alin și Nicoleta cu Stas. Unii, nu știu, încălțesc tot. Adică nu că prima versie era corectă, dar am văzut că... Am văzut și cineva cu Alin cu Stas și eu că, oh. În concluzie, tu îl alegi pe Alin sau Stas? Hai că... știu că ce ține după asta. Îl aleg pe Stas, pentru că mă dăm să parcă discut și mă înțeleg mai bine decât Alin. Oh, uite, vezi, prietena adevărată. Ce-ți răspund? Comun și avem... Adică putem discutăm cu teme. Slay.